Alexander să scriu Samsara Auto timp de 24 de ore. Să vedem ce facem. Păcălim pe ăștia cu mașini. Rupeu. Hai să vedem. Cumpărăm mașini, le vinde mai scump. Eu deja am o mașină, o troacă, ce să mai vă spun și eu acum. Chiar e troacă, dar unde e mașina? Mașina mea, bă, mașina. Bă, e aici la tunat, bă, am uitat. E aici la tunat. Uite. Mai spuneți voi ceva. Bă, mașina mea. Să băgăm să-i dăm puțină culoare. Măcar atâtea. Culoare chip. Nu aici nu cred. Aici. Nu știu de unde să-i dau culoare, mâncați la voastră. Sau nu avea, mă. Mai nu cred că are, măi, frate, ăsta de fapt. În fine, hai să vedem. Să punem la vânzare. Să vedem ce culoare, mă. Băi, încă nu mă joc de mult, mă joc de nu știu. Așa multe. Despre ce joc. Acum, cum fac eu? Am făcut, măi, frate, asta e. Ready? Your turn! Gata, măi, frații mei. Băi, eu nu știu cum să o pun. Învățăm noi. Cred că trebuie să mă duc mai întâi. Costumea asta. Web. Bill Carfor. Micas. Da. Sau aici cumpărăm. Trebuie să-i facem niște poze, bă. Să văd eu am aparatul ăla. Trebuie să am telefonul. Trebuie să am telefonul, bă. Ia telefon. Start bargain. Unlock. Skill point. De ce nu mă las? Așa, în fine. Hai să... Bă, s-a blocat ăsta. Hai să o vindem așa. Post title. Dau direct. Publicitate iar, bă. Am uitat să vă zic că lucruri care foarte multe publicități.
să... Ce să fac? Să-i pun bani? Să pun cât să dau aici? Păi pun și eu... Cât să pun? Pun 1000. Nu. 1500. Putin. Gata, mă, frate. Hai să mergem... Gata, am pus-o? Bicicale, da, mă, gata. Bun, acum hai să mergem. Poate mai luăm o mașină. Mai întâi de toate am aici filmul ăsta. $50 keyboard. Pentru $100 publicitate. Bun. Gata. Da, domnilor. Și ăsta te ajută foarte mult să iei mașina. Și cât de bună e mașina, atâta costare. Asta. Bun, hai să luăm mașina. Troacă, asta e urât. Asta e la fel, dar numai care arată. Să vedem ce găsim. Oi, bun asta. Bicicale, ia să vedem. Pentru 2 de ăștia asta. Bă, revin. Asta e la fel. Bă, da, tot e la fel. Asta. Urâtă, nu. Da, una mai pun. Mamă, cum trebuie și eu pe aici. Na katropoltuk masz bat TV andetir soba. Soskia kaja aplicația cazutil tu mânteche. Ai, vărul meu. Dorin, vărul meu. Ce trebuie să iau? Gata? Nu. Nu pe acolo n-ai. Nu prea trage, băi. Nu prea trage cam deloc. Damage, bro. Te-am făcut să-mi bot și tu azi n-am. Iar am ăsta. Avem cumpărător, bă. Ia zi, bă, hello. 1500. Eu don't. V-am pus cam puțin la 1500, dar... Hai de asta. Cred că bag reclamă. A băgat? Degeaba? Așa, mergem să dormim. Iar publicitate, băi, frate, bă! Doamne ferești! Băi, dacă nu știi jocul și vrei să vi-l zic, hai să facem 10 like-uri și vi-l zic. Că e foarte mișto jocul. Are o grafică foarte bună. Dar e chiar mie îmi place. Ia uitați unde dormim.
Foarte mișto, nu? Resort. Gata? Next dai, bun. Acum pe aia, pun și-o măcar pe 10.000 acolo. Pus-o și așa am pus-o prea puțin. Start parking. Embricări. Nu înțeleg de ce nu mă lasă să fac astea. Ofici. Ia uita ce frumos am făcut aici pe jos. Băi, eu am lăsat ăsta. S-a murdărit geaba. Geaba s-a murdărit. Bă, unde am dus-o? Am dus-o la reparare, măi, Mike. Ia-ți-vă cât îmi e. Reparare... A, mă, că i-am dat. Aia, acum ce să mai... Și s-o spăl. Top biting. Aici nu cred că o spală. Și aici o tunează, nu? Da. Normal trebuia să o spăl eu, da. Na. Uite. Na. Hai, măi, frate, reparo. Mă duc să văd ce mai pot să cumpăr. Hai să vedem. Bă, da, cred că noaptea se ține astea, nu? Adică, uite, ca la market. Sau... Oh, e deschis. Bun. Negociem. Nu-i bună, nu-i bună. Arată urât. Urât. Asta arată urât. Și... Asta și asta iar. Mai mult de 2 minute sau că n-am. Ce dracu 19.000. Pentru 2 lei nu mai știu. Ce arată așa? Da, cred că iau pe asta. Dar nu... Da, băi, eu iau pe asta. Stai asta că vreau să mai văd ceva. Acțiune. Da, nu e. Da, deci hai să luăm mașina aia. Și aia e, bă. În rest toate e praf, ești nebun. Asta mi se pare cea mai bună. Dar nu pot, mă, să negociez cu el. Hai că-i dau aici. Like there. Mamă, 10 XP, ia să vedem. Pot... Ia zic, bă, băi, mamă. Da, mai îmi trebuie, uite, un XP. Detalii de mașina asta este foarte bună. Dar ăsta mă bun am luat-o. Hello! Hello! Nu-mi pot nebuna.
normal că n-am cum. Mai îmi trebuie unul XP. Și le băgăm pe amândouă la vânzare, facem bănuți acolo. Deocamdată nu prea avem așa bănuți. Da, dacă o pun, să o pun frumos, nu? Nu ating asta, nu ating puțin. Bun, da. Nu mai suport, bă! Chiar dacă e de 5 secunde. E așa, nu știu cum. Bun, hai să vedem. Așa. Băi, vă dați seama că o bag și eu pe 60.000 acolo. Bun. Asta așa, un 25.000. Gata, măi, frate. Și acum putem să mai cumpărăm mașină. Asta zice că deschiză. Bă, ar trebui să avem și noi o mașină. Uite, să ne mai deplasăm, să ne... Ia să merg eu să-mi iau un alt, de la Carmark, de aici mai ieftin. Mai ieftin așa. Ce pot să-mi iau? Cred că mi-o iau pe asta. Ia zi verifică. 15.000. Am 1300 la lumele. 2 reg de la. Păi și ce mașină mi-o vorba? Asta arată bine. Aerobroșul, nu e vrea bani. Dar tu vrei să mă asta. Tu vrei, mai. Dar mai bine că m-am dat. Să dai peste mine, băi. Nesimțitule. Da, aici. Cât vrei pe aia mâncați și cu asta, că ți dau 29. Bă, dacă vin o mașină, o iau pe asta. Trebuie să mă iau imediat. Hai să vedem, avem doritori. Și momentul adevărului, partea asta. N-avem. Bă, lui fi prost prea scumpe, mă. Prea scumpe, hai să mai las la preț. Mai lăsăm puțin acolo. Prea scumpe. Unde ține? 20.000. Nu, uite. 17.000. Unde e 17.000? 500, da. Asta, 5.000. Lăsăm și aici un 4.000. Mai mult n-am, frate, cum este, mă. Păi ce facem noi?
Ce facem noi aici? Bixale, bixale. Pânele URM. Bă, ce e aici? Crezut că e ăla, nu? Colecțiunea acolo e, n-am bani, băi, ca să nu fie bani. Încât ăla e, bă. Nu știu când e, că dacă aș ști când e, ar fi fost. Stau și eu colec cu scroll aici. Arată mașina. Cross, total. Bă. Uite ce mă. Doi Dorito. Cred că e pentru amândouă. Nu pentru ăsta, nu pentru. Păi nu știu la care vrei, mă, viața mea. La care avem. Nebunii la cap. Dai 25.000. Ai, mă, să vând, să nu vând. L-am dat mai mult, ești nebun. Dacă era unul și la mașină, ce făceam? Ora o posso dar um olho do posso. Nossa. I really like hearing the sound of Poți să iau, n-am cum să nu iau, frate, n-am cum. to make that sound to. Păi e mașină bună, e bun Tesla, fuge asta de rupe. Dacă e să o vând odată, o vând și o popat. Ai, ne băgăm la sume. Ce pe ma 3 azi. Investi Embrana. Ăsta, gata, mi-am luat ăsta. Adică să negociez la prețul. Îi pentru asta. Gata. Uite, baraghi. Bui locar. Bun. Să cumpăr baraghi. A, că tu-i ofer. Tacolaj la 2500. 2580, da. 80. Ultima ofertă.
3300. Da. N-a vrut, băi, eu ați văzut că am oferit ca lumea. Ce am făcut? Am făcut și poză, suntem bine. Da, nu-mi place, hai să mai negociem. Suntem niște negociatori foarte buni. Proastă. Bună mașină, tătaie. Păi, mai mult nu pot să spun. Bai, ai nebunit. Bai, nebunit. Ba, tu ai nebunit. 4000 ultima ofertă. Aia, sunteți fraieri, Ionați. Ia să vedem pe partea asta. Car. Mama, aici intră numai oameni bogați, bă. Adică și noi suntem bogați. Da. Mai bogați decât mine, n-am, mă, cred că n-am voie acolo. La car store. Mașina proastă. Uite, asta ar fi bună. Am văzut-o pe asta. Bă, dar parcă toate mașinile. Nu, mă, asta e auto, ce bine arată aici. Asta trebuie să-i dau. Cât? 50.000. Bă, mulțumește-te cu 10.000 și zi pa. 100.000. Dracu, mă, 1000. Frate, 10.000. Oh my god, că dorea, mă. 20.000, na. Toți banii. Atunci, tataie, du-te, plimbă-te. Plimbă-te, că n-am atâtea bani, ești nebun. Unde vrei să-ți dea tataie atâtea bani? Zi tu mie, de unde? Că mi-au troca asta acum. Vrei să-mi iau troca? Cât costă vă troca asta? Fiți atenți, dacă eu o luăm pe asta, să ne mai deplasăm și noi așa, că stau mereu. Dau Your turn. ăla, cât se cheamă, taxi și ăla, autobuz. Hai să vedem. Începem 2600. Ofertă. Bun. Încă o ofertă. 4000. Nu mai vrea. Bă, să mergi piciorul în voi. Da-mi bag piciorul. Da, mă, da, și-o le dau prea puțin. Păi dacă una e 10, eu le dau 2000. Dar de ce nu acceptați 2000, că-i bun, are. Ia asta, cum arată? Da, parcă mai scute pe ăsta, nu? Da. Cu troaca am mai făcut troaca asta, nu? Parcă să zic eu. Ia. Ultima ofertă. A luat-o? Nu a luat-o. Păi zi cât costă 1000. Troaca asta, bine, vezi că nu-i troaca, arată chiar super. Super tare. 7000 îți dau 5000, frate. A, da, stai, cu tine am mai făcut. Da, băi, n-avem ce să îmi dai aici. Cu ăsta n-am făcut, sigur n-am. Car market. Nu-i car market. Ia, poate cumpără cineva pe nenorocit asta mea. Bă, ce are?
cineva nu cita asta mea. Am legat măcar. Băi, mai stăm și eu până la 40 minute și gata. Și scrieți acolo dacă vreți să postez al doilea videoclip. Păi, dar nu știu ce are. Da, scăpăm și revin. Suntem aici la o fete, îi dau de tine. Băi, ce arată bine mașina. $12.000, frate, mea. 12. Băi, vere, era 14, n-ai lăsat-o și tu. Nici 2000, ești nebun. Băi, hai să mergem acasă, că nu mai gata. Uite, de asta zic, aveam o mașină, în 2 secunde eram acasă. Și stau să fug, să... Aoleu. Trebuie și mie o roabă, ești nebun. O troacă, nu contează. Ce logo e ăsta? Ce logo e ăsta de aici? Dacă mi-ajunge toți banii ăia. 26 de mii. Toți bani. 26 de mii 830. Na, frate, ți-am dat toți banii. N-a dat toți. Mama, cum era dacă accepta asta să fie mașina noastră personală, dar n-a acceptat-o. O, ce avem aici? A, da. Hai mă, ați cumpărat și voi aici. N-am, băi, vere. Deci mașina ta are dragi pe ea, mă, frate. Că-i cu căcat așa. Păi da, ce are, băi? Trebuia să-mi iau burete. S-o spăl ca să arate acum. Nu, pun la cel mai mic preț posibil. E mult dracu. Atât. O las la 10.000. Dacă tot nu ia nimeni, o țin pentru mine, ești nebun. Bă, dacă nu vă strângeți, mă, frate. Gaz. Ce-am? Aici n-am fost niciodată. La gaz, aici. Uite, bă, poți să o spăl acolo, bă, băiatule, bă. Ma. Păi de ce zici, mă, frate? Păi mă duc tata, e să o spăl. A venit unul. Hai, pot o dau fără spălare. Ia. Din 10.000 îmi dai 9.000. No. No TV in your room. Don't worry. This application will Îți dau help you turn your 400, mai smartphone dau $200 în preț. Nu, uite, 9.500. Am văzut. Am cumpărat-o altă. Bun. Nu s-a strâns, bă, băga mea aici. Nu e frumos să ne pască. Nu e frumos. Ia, avem aici. Daily. A, ticket. 150. Ia. Să vedem aici. Cars, nu.
că cumpăr 150 de dolari. Closet. Nu știu, bă, cum să fac. 150 de dolari dau, dar nu știu unde să dau. Asta treaba. Așa. Redacție. Ia cu stai și un cafea. Ceva, una alta. Ia un cafea. Păi și cum dracu o beau? Skill 3. Gata, frate, mi-a luat cafea. Ia. Aoleu, îmi cumpăr. Gata. Mi-am cumpărat telefon, soție. Păi cred că după telefonul meu, bă. Cred că după telefonul meu. Știu că nu pentru ce l-am luat, dar să fie acolo, da. Uite, am cafea. Beau. Uite, gata. Ia să vedem. Grades. Foto. Și pot să-i fac și de la... 200.000. Nu. Bills. Ce e aici? Ia. Play. Ia băi ce fac. Nu știu, dar vreau și eu să plată la bancă aici. Welcome. Ia să vedem. Am 60.000. Așa, apli. Aproved. Wow, oleu. Oleu, ne-a intrat? Băi, ești nebun la cap. Bine, bă, hai mă, că am făcut și dată la bancă. Eu. Ia să vedem, armate. Nu, nici acum.